Prințul, de Tudor Teodorescu Braniște. Dramatizare radiofonică de Constantin Darie și Paul Ion Teodorescu. În distribuție: Ion Pavlescu, George Constantin, Victoria Mierlescu, Torina Lazar, Valeria Gagialov, Ileana Stana Ionescu, Angela Ioan, Adrian Pintea. Regia artistică Titel Constantinescu. La curtea prințului Jean Andrei Munteanu totul era mare și haotic, vechi și prăfuit de ani. Totul în paragină. Drumul care pornea de la Munteni, sat copleșit de munți și de necazuri, șerpuia prin masivul de Braz și se oprea în fața unor porți înclinate, obosite. Pe aleile parcului zbura odinioară careta cu 6 sau 8 cai înaintași. Azi sunt năvălite de bălării. Pavilionul de mesteacăn amenință să se prăvale. Scara de piatră a conacului e sfărâmată pe alocuri. Din mozaicul de pe terasă lipsesc bucăți întregi. Acoperișul de țiglă cu streașina aplecată peste ferestre stă ca o pălărie veche trasă pe ochi, ca și cum falnicul conac de odinioară n-ar mai vrea să vadă tristețea din jur. Jean Andrei Munteanu, prințul, nu avea însă nimic din înfățișarea boierilor de demult, nici barbă, nici accese de gută. Conașule, servi ceaiul, conașule? Nici nu știu cât e ceasul. Păi a trecut de 10. Azi îl iau în pat, babă Floare. Opresc brânza și o felie de șuncă. Da. Ce mai e nou? Au sosit ziarele alea de le citiți numai dumneavoastră. Le temps? Pune-le pe masa din bibliotecă. Și Serafim Argatu zice că are vești de la oraș pentru prune. I-am mai spus că nu le dau cu prețul vechi. Toate s-au scumpit. Să se mai tocmească. Asta e că negustorul cel gras și care nu ți se uită deloc în ochi ar sta de vorbă cu dumneavoastră. Cu mine? De unde să am timp? L-am moștenit pe Serafim de la tata și acum a uitat să mai vândă niște prune. Dăm țigările. Da. Poftiți. Chibrit. Da, și chibrit. Așa. Am nevoie de bani mulți să repar conacul. Cai de la cupea au îmbătrânit. Ia azi ce să mai spun. De când vă tot aud că tocmiți lucrători. Cheltuielile mari nu se fac ușor. Și vremea? Cum se anunță azi? Soare de parcă n-ar fi toamnă. Se vede până sus la creasta zmeului. Atunci costumul gri cu dungi albastre. Da. Ce cămășiți? De ce fac cu gulerile de la cămăși? Fetele nu mai știu să calce. Tot cu gândul la zbenguială. Lăsați, o să le netezesc eu. Diseară sunteți invitat la coana Amalia Frunzeti? Da, haină neagră, pantalon reați. Da. Și acum apă caldă pentru baie. Numai decât.
Cred că nu refuzi încă o cafea, prințe. Mai ales dacă o bem aici în salon, în fața crizantemelor lui Lucian. Mă întreb, scumpă doamna Amalia, cu ce fel de pensul o fi atins meșterul Pânza? Iată încă un motiv ca vizitele dumitale așa de plăcute să devină și mai dese. În diplomație, ca și în multe altele, scumpă prietenă, cine să te întreacă? Dar voluptățile ajung cu atât mai puternice cu cât sunt mai rare și mai dorite. Poate că din diplomație n-am uitat chiar tot. Vrând nevrând ne reîntoarcem cu gândul la călătoriile noastre de altă dată. Uite, între Lucian și cei doi Grigorești, câteva fotografii ale defunctului meu soț Victor. Uite, în costum de călărie, la mare și uite aici, împreună cu mine. Da, mi-amintesc. Într-adevăr, un om plin de farmec. Pe atunci, dumneata, prințe, erai bine cunoscut în saloanele Parisului. Sfătuit de mine, Victor te-a rugat să-l primești într-o dimineață. Și apoi l-am prezentat ca un bun prieten al meu în câteva locuri. De altfel, cu 2-3 băieți de la Quai d'Orsay, jucam cărți la clubul meu. În felul acesta ne-ai ușurat intrarea în saloane și în lumea politică. E pentru prima oară că o aud. Ce ușor se uită faptele noastre bune. În schimb, altele... În sfârșit... nu te super, prințe. O întrebare poate indiscretă. Te rog, între noi, după atâția ani, să mai păstrăm secret. Atunci răspundem. Să fi fost adevărată butada răspândită de Le Cri de Paris cu studentul român care ți s-a plâns că n-a mâncat de 3 zile? Ei fi întins un revolver, nu-ți trebuie decât un glonț din cele 6, dar să nu amanetezi revolverul, fiindcă nu-ți pot da în fiecare zi câte unul. Îmi amintesc doar că pe studenții încredințam șoferului să-i ducă la un restaurant pe contul meu. Dar fiindcă vorbeam de Paris, ciudat, mi-a dispărut din memorie tot ce am trăit mai intens. Văd numai lumini, oameni mulți, câteva femei. Uneori mă întreb, pentru ce mai trăim dacă nu ne rămân nici amintirile? Poate uităm ce ne-a fost mai drag, tocmai ca să nu suferim prea mult. Ne rămân însă lucrurile indiferente. Știu eu. Cât mi-ar place să-ți pot da dreptate. Și ce faci în iarna asta de sărbători? Plec peste câteva zile la București și mă înapoiez până atunci. Oricum le petrec aici la Munteni. Anul acesta a fost slab, vremurile nu sunt ușoare. Dar anul viitor cu siguranță mă duc să revăd Parisul. Dacă te hotărăști, scumpă prietenă, să știi că te însoțesc. Dar parcă am mai luat noi hotărârea asta de câteva ori, poate, nu? așa, unele proiecte. De data asta însă ne-am înțeles, da? Încă un pahar? Azi mi-ai rămas dator. Să înțeleg că nu-ți place feteasca mea. Mi se pare un vin de calitate, că de altfel tot ce mi s-a servit. Nu sunt o gospodină talentată. Ne cunoaștem însă prea bine, prințe. Spune-mi drept, ce defect are vinul? Știu eu, poate o sticlă prost înfundată. Crezi? Aș zice un oarecare început de a crea. Și dumneata taci! Mă știi nepricepută la băuturi. Anuța! Anuța, altă sticlă de vin, o grasă din stânga. Ce-am să-ți fac eu, dumitale, prințe? N-ai dreptate, distinsă prietene. Consider interiorul acesta ca refugiul meu. Încolo mă simt deosebit de singur. Da, suntem din ce în ce mai singuri, mai izolați. Nu știu, tineretul are așa un fel special de a gândi. Chiar Bob Frunzetti, fiul cumnatului meu consilier la Înalta Curte, are la 21 de ani niște idei și unele maniere. Nu știe altceva decât sport. Hai să-l cunoști de altfel în vacanță la mine. Trebuie să recunoști că noi doi am rămas aici la Munteni atât de stingheri, de... Dumneata într-un conac, eu într-altul. Ce putem face? Prințe, te-ai gândit ce-am putea face? Nu găsesc nimic, dragă prietenă. Adică dumneata ca bărbat cu experiență și spirit de inițiativă n-ai încă un răspuns? Să fim și unul și altul la fel de neputincioși? Din păcate, chiar așa. Mai bine să o recunoaștem. Da. Înțeleg că de sărbători vom fi aproape. Da. Îmi va face mare plăcere să-l cunosc pe nepotul domniei tale. Ce minunat e să întâlnești un tânăr atunci când Deci, prințe, să ne spunem pe curând. Și la bună vedere, scumpă doamna Maria. Anuța! Da, Coniță! Anuța, ține minte să nu mai servim fetească la mesele noastre. Am întins-o destul, gata.
O pregătești pentru oțet sau, dacă vrei, câte un pahar așa, factorului poștal, șefului de jandar sau vizitiului. Prințul a fost mulțumit de masa noastră. Altfel, n-a spus nimic nou și poate așteptat de noi. Cine știe, data viitoare. Coniacul meu aici în bibliotecă. Da. Pe urmă te culci, babă Floarea. Parcă așa ușor să doarme pe lumea asta. Duminică iar i-ați chemat pe ăia la masă. S-ar putea să nu primim când e ziua mea. V-am așteptat pe părintele Anton cu preoteasa, pe Criveanu, șeful gării cu soția și fata, bineînțeles, și pe silvicultorul Gărdescu. Doamna Amalia Frunzete e plecată la București. Și ce le dați? Pe afară de gustări, mă gândeam la un pește cu sos parizian, o mâncare de pui cu smântână și poate un iepure la tavă. Sosul, cum i-ați zis, vi-l faceți singur la bucătărie. Bine. Prăjiturile te privesc. Ce mai lăsați-i, că o să li se aplece. Parcă la ei acasă tot prăjituri. Orient Expressul. Între braze în întuneric, luminile vagoanelor gonesc ca un lanț de liculice. Ultima oară m-a adus de la Paris acum 10 ani, în 1920, cu 2 geamantane. Vândându-se moșiile Salcia, izvoarele și câte ceva din Munteni. Nu pot să uit 2 rânduri din scrisoarea avocatului de la București. Ogrăzile de mer și prunii, pădurea și eventual animalele de la Munteni ar mai putea asigura un venit anual modest. A doua zi, dimineață, cu păreri de rău, dar fără rămas bun, și cu cele 2 geamantane. Extraordinar tren, nenumărate speranțe și destule drame în spatele perdelelor lăsate. Nu se mai aude. A trecut și în noaptea asta. Sărut dreapta, prințe, să ne trăiești și să ai parte de tot ce e bun pe lumea asta. Îți mulțumesc, domnule Vasile Gărdescu, pentru prezența și urările domniei tale. Silvicultorul se știe, sacul cu anecdote și pe cal. A fost o săptămână încărcată. Duminică la atache Criveanu, la haltă, că i-a venit fiică sa de la internat. Joi la Bănești, cu prelungire ca să ude casa de la oraș. Vineri am plinit băiatul Angheleștilor 5 ani. Vai de capul meu. Da, știm noi unde e descălecatul mai plăcut. Acolo trăiesc între rural, prințe, între rural. Te asigur de toată afecțiunea mea, domnule Gărdescu. Mulți ani, prințe, mulți ani. Bre, dar ce vreme furisită! Plouă și nu mă împac de fel cu apa, chiar când curge din cer. În nopțile cu ploaie multă și neurastenizantă îmi vine în minte versul care în românește ar suna cam așa: plouă deasupra orașului, cum plouă în inima mea. Bună, foarte bună. Și pe ce melodie se cântă? La noi în pădure, în liniște și în întuneric. Ploaia însă are ceva grav, cum spunea, neurastenizant. Dar să lăsăm asta, se cuvine să fim veseli. Adevărat, vine țuica.
Putem începe cu gustările, babă Flare. Numai decât conașul. Îți recomand în mod deosebit fileul de anșoa. Tot la înălțime, prințe. Poftiți! Nobile doamnă preoteasă, sărătuinile. Mersi. Sunt bucuros să vă primesc, mai ales că în zilele din urmă auzeam că nu vă simțiți prea bine cu sănătatea. Ca femeia, coanejenică, dar ce a început să se vadă. Firește. Sperăm că totul va merge bine și o să vă bucurați de prune. Și altfel, părinte, ce se mai întâmplă cu negustoriile de care te ocupi? Aud că prosperă și mă bucur. Ce să facem, coanejenică? Pentru țăran ne luptăm și noi, că doar în mijlocul lor trăim și către ei tot folosul. Da, dar mai alunecă și pe de lături, că de... vrei să mă decăjești, domnule Vasile? Ca și cum nu mi-ar fi destul cu țăranii care în prostia și în răutatea lor umblă cu plângeri și reclamații. Vă rog să nu ocoliți gustările. Da, țuica asta nu-i din părțile noastre. Da, prunii mei au îmbătrânit și atunci aduc câte ceva de la București. Dar să nu exagerăm. Ce-o fi cu crivenii de întârzie? Păi, dar fără ei cum să stăm la masă? Ca de obicei, până nu trece trenul de seară. Da, și până se gătește Madame Criveanu, că de cochetă e, cocheta. Pe dumneavoastră vă preocupă de asemenea eleganța și bine faceți. Cochetăria bine dozată care nu copleșește frumusețea, dar o face mai subtilă, e mare arta femeii. S-ar putea să întârzie și din cauza fetii care tocmai s-a întors de la pensiune. Și mă rog, de ce n-a rămas la școală? Se cam poartă anemia. Da, păi vezi că și de fel e cam slăbănoagă, așa. Lasă, că n-are ce face cu atâta carte, că doar n-o să o ia un prinț. Cu viața mea retrasă n-am avut încă prilejul să o cunosc. Probabil că are o criză de creștere specifică fetelor de 16-17 ani. Astea-s fleacuri. Fata trebuie întâi îngrășată și pe urmă măritată. Feriți linia întâi, că intră crivenii! Și ne-a spus că ne lasă nemâncați. Prințe, vă doresc împlinirea tuturor dorințelor. Eu adaug sănătate, că e mai bună decât toate. Vă sunt recunoscător, doamnă și domnule Tachechivean. Dar nu o văd pe fata dumneavoastră. Uite-o! Bună seara! Nu că e fiica mea, dar spune dumneata, coanejenică, așa e că e frumoasă, a? Și să vezi după ce îi plimba-o și îi îngrășau, Papa, te rog! Sunt bucuros că ai acceptat să mă vizitezi, distinsă domnișoară. Alte gustări și țuică rece. Pentru doamne, aduci vermut. Aperitive cu surprize. Când zici că s-au terminat, apar altele. Așa se întâmplă dacă lumea bună vine mai târziu. Și Madame Criveanu, nu te mai lăsa rugată la un vermut, că ți-a plăcut și rândul trecut. Nu-i nimic. Cei din urmă ca și cei din tâi. Ca și cei din tâi, dar cu câteva țuici mai puțin. Fiți bineveniți în casa mea. Vă primesc pe toți cu aceeași afecțiune și vă mulțumesc că îmi țineți de urât în seara aceasta. Mai spune-mi odată, dragă, care sunt furculițele pentru rasulul de pește? Cele mici, la tot ce e pește. Numai atât, Duduie. Trebuie să mănânci. Ești așa de tânără. Te uiți la el, mama? Da. Ce om distins și cu ce tact încearcă să-i împace pe toți. Eu aș mai vrea cașcaval. Totdeauna mi-a plăcut cașcaval. Dar un pocheraș nu face. Ba facem! Și dumneata nu joci cu noi, prințe? Vă cer iertare, doamnă Criveanu. Sunt mulți ani de când n-am mai pus mâna pe cărți. Să dăm noi cărțile atunci. Ia tai, părinte. Te-am văzut cu bucurie, Duduie Silvia, aruncându-ți ochii în bibliotecă. Dar cărțile mele sunt vechi. Mă tem că tinerețea domniei tale nu mai poate găsi nimic interesant în ele. De ce? Baudelaire, Verlaine, Oscar Wilde? Dacă totuși crezi că te atrage ceva... Îmi făceam tocmai curaj să vă rog. Dacă găsesc ceva, aș putea să împrumut? Bineînțeles. Biblioteca mea îți stă oricând la dispoziție. Astfel vei putea cunoaște o lume care a început să dispară. Dar ce spun, în parte a și dispărut. Dar dacă mă crezi,
nu era lipsită de un oarecare farmec. Minunată licoare, prințe! Peste puțin am să vă și cânt. Ascultăm cu plăcere, domnule Gărdescu. De acord cu el? Tu știi, Silvia, dacă apucam să termin conservatorul, nu putrezeam prin pustietățile astea. Am auzit de la mama, care de altfel se pricepe la pian, că domnul Gărdescu cântă bine. Da, are un refugiu în muzică. Sunt în general două categorii de oameni. Unii care trăiesc cu gândul la ceea ce au fost și alții care trăiesc cu gândul la ceea ce își închipuie că ar fi putut ajunge. Cred că cei din urmă sunt mai fericiți. Nobile doamne, un licăr sau un pahar de vin negru? Da, poate că un licăr ne-ar face bine la stomac. Nu-i așa, madame Criveanu? Mulțumesc, eu un pahar cu vin. Auzi, numai ca să-mi facă în contra. Vreau o singură carte, dar bună. Poftiți licăr? Da, mersi. Revenind la ce vorbeam, Dude Silvia, regretul de a nu fi făcut ceva în timp devine o sursă de voluptate. Oamenii uită ce sunt, visând la ce ar fi putut să ajungă. Lumea le spune ratați. Ei dețin însă o formulă magică cu caracter de narcotic care le deschide porțile infinitului. Ce frumos vorbiți! Vă ascult cu atâta plăcere. Dar ce-ți spun eu, domniei tale, gândul de bătrân înăcrit de viață? Nu, uită tot. Afundă-te din plin în viață ca într-o baie plăcută. Minunat! Dumneavoastră, știți, ați trăit atât de intens. Nu mă interesează viața mea, numai cele care încep acum. Ei bine, îmbarcă-te în această splendidă croazieră cu elan, fără ezitări sau reticențe și mai ales fără regrete. Dar noi mâine nu mai avem treburi. Ia, hai încet spre casele noastre. Cum să nu, părinte? Vreau, mâine ies pe linie. Păi vezi? Ei, la revedere, prințe. Îți mulțumim pentru această seară plăcută. La revedere, prințe. Noapte bună. Asta e soarta mea, prințe. Să fiu primul și să plec totdeauna ultimul. Un coniac mare n-ar fi de refuzat. Te rog. Da. Frumoasă fata Ocrivenii. Aud? Da, bineînțeles, e un copil drăguț. Da. Prințe, vreau să-ți spun... Ce dracu vreau... M-am răborit. Mă urmărea un gând de mai multe vreme. Ascult, ia-o pe îndelet. Da. Parcă mi-am adus aminte. Pe onoarea mea că m-am gândit mult. La ce, domnule Gărdescu? Totuși am să spun. Dar ce-i dumneata cu oamenii ăștia? Ce rău ți-au făcut? De ce îi pedepsești? Nu înțeleg întrebarea domnei tale. Da. Bine, m-ai lămurit atunci. Dumneata chemi aici un popă priceput la negustorii împreună cu preoteasa care mai e și morțoasă. Mai adus și un șef de haltă prost, cu o nevastă mai puțin proastă decât el și cu o fată de pension care nici nu știe pe ce lume se află. Le dai mâncăruri fine, o pui pe baba Floarea să-i servească boierește, le torni coniacuri și lichioruri franțuzești, le vorbești pe limba dumitare, ca să zic așa, cu nobilă doamnă, vă asigur de afecțiunea mea,
Oscar, ăla, neamțul, zicea că... Și, domnule Gărdescu, ce vezi dumneata rău? Păi asta? Mâine cânta Checriveanu, eu striga nevestii, eu vreau o ciorbă de potroace ca la mama. Nu o să cadă ea din cer. Sau când popa Anton s-o repezim preoteasă, sarmale s-astea. Și eu mai trage și o înjurătură. Cum o să se simtă preoteasa? Ce-i dumneata cu caragioșii ăștia? De ce-i strămuți în altă viață? Asta, prințe, nu poate fi decât perversitate. Este asta cu marchizul ăla, zic că știi mai bine. Sadism. Marchizul de Sade. Da, s-o spun prietenește. Ești un sadic. Pe onoarea mea. Pe onoarea mea ești... Nu m-am gândit niciodată. Pare să ai dreptate. Mi s-a părut că așa trebuie să fac. De mic mi-a plăcut să învăț câine să mănânce frumos, să se poarte bine. Adică distins. Ceea ce era natural mi se părea inestetic. Am fost poate un închizitor inconștient pentru bietele animale, ca și pentru oamenii aceștia. Și... Vai de neprințe. Iată-mă, am fost și am rămas un mitocan. Uite că abuzezi de ospitalitatea dumitale. Eu sunt cel care îți mulțumesc. Da. Urări de plecare, prințe. Scuze. Serafim să aducă la scară calul, babă. Numai decât. Fac o plimbare în seara asta. Da. Te rog să mă aștepți peste o oră, babă Floarea, cu o băutură caldă. Bine, conașul. Lumina scade treptat și crește tăcerea între aceiași brazi cu vârfuri verzi întunecate, ca ieri, ca mâine. Și mă simt mai singur și mai izolat. Iată însă cât pot distinge să fie o siluetă de femeie. Linia și mersul par atrăgătoare. Să nu grăbesc pasul totuși. A încetinit ea. Sunt câțiva ani de când doresc, visez marea întâlnire. În singurătatea de aici însă necunoscuta, interesanta necunoscută nu s-a arătat niciodată. Cine știe, de data aceasta... Prințul! Cum vedeți, respect prescripțiile medicale și îmi fac plimbarea de seară. Ce surpriză plăcută! Duduia Silvia. Tocmai mă gândeam la lupta cu demonul plictiselii, urâtul despre care poezia spune că într-un enorm căscat ar fi în stare să înghită întregul univers. Din fericire, domnia ta și oarecum și eu nu cunoaștem acest supliciu. Eu una, știți cum sunt, îmi inventez la ce să mă gândesc și mă bucur de orice fleac. Acesta e secretul. Dar cum se împacă aici la noi tinerețea domniei tale? Să nu credeți, prințe, că sunt dornică de zgomot și de noutăți. Îngăduiți-mi să mă simt destul de aproape de felul dumneavoastră de a fi. Așa-ți închipui? Da. Uite, privindu-te acum dintr-o parte, tânără prietenă, îmi amintesc de admirabila fotografie de pe pianul domniilor voastre. În seara aceea la noi ați remarcat-o? Și chiar v-a plăcut? Mâna maestră și lentila au înregistrat cu fidelitate chipul frumuseții domniei tale. Mai rămâne însă ceva nelămurit. Știu eu, puțină melancolie, oarecare mirare în pragul vieții, poate și nedumerire. Mă gândesc că n-ar fi rău să te adresezi unui pictor pentru asemenea imperceptibile nuanțe sufletești. Vai, ce-ar zice tata dacă m-ar auzi că vreau să pozez unui pictor? Nu pentru domnia ta. Pentru acest complex sufletesc nu l-am mai întâlnit până acum. Și
Am trăit destul în viața asta. Bună, Serafine! Să rămână! A trimis prințul cu peu să mai ia? Da. Așa, hai că valiza e gata. În oraș, cine nu cunoștea pe doamna Marioara? Pe vremuri fusese cântăreață și dansatoare de varieteu. Trecând de prima tinerețe, își închiriase o căsuță la Mahala. Gătea, îngrija de flori și legume, făcea conserve, iar seara, cu discreție, primea vizitele unor persoane serioase. Când o întâlneau pe strada mare, clienții o salutau amical, cum îți saluți medicul, farmacistul sau avocatul. Madame Tinca, dacă întreabă cineva, sunt la Munteni, la conacul prințului. Vin de seară, ca de obicei. Că te-am deranjat pe o vreme atât de neprielnică. Vai de mine, prințe, știi doar că îmi face plăcere. Ești mult prea amabilă. Trecem în bibliotecă. Să nu te super, dar am luat și lucruri mai groase. Așa prevăzătoare. Oh, ce bine cald aici. aici, așa, Da. Ia, pune picioarele pe perna asta. Mulțumesc. Îți mai amintesc că sunt peste 3 săptămâni de când nu ne-am văzut. Adevărat. Și am fost atâta timp cu minți? Mai știi? Îți recomand o băutură caldă. Un pahar de ceai sau o ulcică de țuică fiartă? Orice. Orice vrei, domnia ta. Atunci, dacă tot e cu deranj, poate că puțină țuică. Așteptăm țuica. Da, conașule, da. Și altfel? Altfel, scumpă prietenă, ce se mai întâmplă prin orașul domniei tale? Mai nimic deosebit. Eternul curs al vieții. Așa. Destinul sau hazardul și-a istovit fantezia grămădind în veacurile trecute tot ce a putut născoci mai măreț, mai patetic sau mai crud. Da, mizerie mare, prințe, mare. Uite, chiar săptămâna trecută, la 2 case de noi s-a spânzurat un biet bătrân. Lucruri eroase care neîndoielnic te ating și pe domnia ta. Când se poate altfel, se poate. Când intră sărăcia în oraș, parcă ocolește vreo casă. Da, dar te rog să mă crezi că mă afectează profund. Dar să lăsăm gândurile triste, fiindcă vizita domniei tale e o adevărată sărbătoare. Mă îndatoresc ca totdeauna, prințule. Și dacă n-ai nimic împotrivă, distinsă doamnă, să trecem la masă. Așa. Începem cu un bulion fierbinte. Vai, ce bine cade, ce? Știi cum îl fac eu? Eu las să fiarbă mult de tot. Întâi și după poftim. Orașul, orice s-ar spune, are 2 mari însușiri, zgomotul și lumina, care îți dau uitarea sau iluzia ei. Te înțeleg, prințule. Dar dacă ți-e puțin dor de zgomot, de ce nu vii pe la oraș? Să vii un pic așa. În orașul dumitale? Acela e zgomot? Un biet văzăi de muște. Îmi oferi bicicleta în locul unei limuzine? Prefer bătrânul meu cu peu. Poate că îndrăznesc prea mult. Vezi, dumneata, cum să-ți spun? Te rog, fă-ți curaj și spune. Parcă aș începe să te înțeleg. Ciudat. De altfel, abia acum îmi dau seama, și eu vorbesc cu domnia ta altfel decât cu ceilalți. Te înțeleg, prințule. Dar de ce ești așa de singur? Nu de ce ai rămas neînsurat sau fără o femeie lângă dumneata, că asta nu se poate explica, sigur că da. Dar n-ai un prieten, n-ai o pisică, n-ai... Singur? Da. Așa de singur? Acolo
La Paris n-am știut-o. Am aflat mai târziu, când am isprăvit, vreau să spun, când m-am întors în țară. Sunt probabil oameni sortiți să rămână toată viața singuri. Dezamăgiri cu prieteni. Cu prieteni? În cine să mai ai încredere? Da, chiar plângi, dragă prietene. Te-ai gândit poate și la domnia ta? Oricât sunt oamenii de diferiți, câte ceva tot mai seamănă. Lasă, toate astea n-au importanță. Suntem împreună, e cald, plăcut. Pe masă ne așteaptă lucruri bune. Uite, ridic cupa de șampanie pentru domnia ta, prietena singurătății mele. Și eu, pentru orice amintire care ne e dragă. O noapte la Monte Carlo cu Claudine. Ce bine mi-o reamintește Marioara pe Claudine. Aceeași frunte, sprâncene bine marcate, ochi migdalați. Colosal, atunci am spart banca. Dar până la urmă am pierdut tot. Claudine mi-a șoptit aplecată pe umărul meu: acum te ador. Și dacă eu nu te iubesc, am replicat, cu atât mai bine. Altfel mi-ai complicat viața. Dar nu cu Claudine. Nu, cu Claudine am fost la Biarritz. Cred că era Adrien Durval sau poate Madeleine. Cum mi s-au șters toate din amintire. Grozavă băutură, prințule. Da, scumpa mea, da. Dă-mi voie, încă o cupă. Și Ionel, judecătorul, cum mai sorbea șampania. Adevărat că purta ochelari de vină bine. De la început m-a iubit mult. M-a scos de la local, mi-a închiriat o daie. Da. Am mâncat împreună la pensiune. Mai bine de 2 ani am fost cu coană. Pe urmă o anchetă, niște nereguli, nu știu. Nu mai am leafă, Marioară, nu mai am nimic. Plec să-mi pierd urma. Plângea cu Batista într-o mână și ochelarii în aia la alta. O mai fi trăit? Cupa domniei tale. Vrei să nu mai fiu bună de nimic? O picătură ca să nu te refuz și pe urmă mă retrag ca să te aștept. Coanejenică, ai ieșit la plimbare? Nu ca domnia ta, după treburi, părinte Anton. Întâlnirea noastră mi-a luat totuși un drum din picioare. Am poftit la noi joi seara pe doamna Frunzeti, pe domn șef Criveanu cu familia și pe domnul silvicultor Gărdescu, doar cu calul că familie n-are. Eu cu preoteasa vă rugăm să fiți buni și să nu ne ocoliți. Cam multe invitații pentru mine în ultima vreme. Nu vă punem la cazne, coanejenică. Și pe urmă am auzit că i-a scălcat și pe Criveanu la linie. În sfârșit, oricât de obositor va fi, transmite-i doamnei preotese mulțumiri pentru invitație. Va să zic că nu ne faceți rușinea să nu veniți. Zău așa, vă așteptăm. Să vă ajut, mulțumesc, părinte Anton, mă dezbrac și singur. Să vă fac o confidență. Azi n-am avut încredere în Palton și am luat blană. Gândul bun! Uite, am plecat ieri în inspecție pe linie, fără coșocel. Mă, credeți că am tremurat valgă? Vai, ce legătură are Tache? Cu drezina pe linie. Te rog, domnule Criveanu, să nu mai faci asemenea imprudențe. Anotimpul acesta e foarte periculos și noi avem nevoie de un șef de stație sănătos. Dar doamna preoteasă, nu se mai simte. Mersi bine, mersi. Așteptăm să vedem băiat ori fată. Băiat, domnule Tache, că altfel... Tache, ce vorbesc astea? Uiți că fata e cu noi. Sunt fericit, tânără domnișoară Silvia, că aerul de la Munteni îți trăiește visele. Vreți să mă încurajați? De altfel, dumneavoastră obișnuiți să găsiți un cuvânt bun pentru fiecare.
Sunt recunoscător, prietena Amalia, amabile invitația părintelui, datorită căreia te revăd după înapoierea de la București. Vii mai aproape de mine? Nasul îmi spune că amabila invitație are legătură cu cumpărarea pădurilor noastre. Ce zici? N-ai aflat chiar nimic? În sfârșit, probabil ai să auzi în seara asta. Să ne iertați, da? La noi ca la țară și ciocnim țuica cu o bucată de tobă și ușorici. Ia Ia spune-mi, scumpe, domnule Gărdescu, cum mai merge cu slujba? Greu, desigur, pe frig. Să spun drept, prințe, slujba-i ca femeia. Stai toată ziua cu ea, te plictisești. Eu nu prea mă prăpădesc cu firea. Dacă terminam conservatorul... Uite o sărmăluță, madame Criveanu, ce zicea? Vai, dar de unde să mai fie loc? Măi, Popo, mai da gata cu vinul ăsta. Zici că e de la Valea Seacă? O podgori într-un pahar, prințe. Gata, m-a adus rece. Ia pune-și aici, părinte, pune-și aici. Da, bine faci. S-ar părea că zilele următoare interes să mă vezi bine dispus. Dacă te gândești la contractul cu pădurea, domnule silvicultor, e numai interesul oamenilor, al țăranilor, care s-au învoit între ei ca să poată cumpăra. Să știi că precizările astea nu schimbă situația. Dar s-a semnat contractul la oraș? Ne ducem poi mâine. Deci vor intra în curând să taie în pădurea statului. Numai a statului? S-ar putea ca doamnei Amalia să-i scape o asemenea noutate, mai ales când 3 fâșii bune din pădurea sa se învecinează cu pădurea statului. Să nu-mi spui, Popo, că n-ai intrat în vorbă cu doamna Frunze. Oamenii stau de vorbă și se mai și înțeleg câteodată. Se pare că doamna Amalia nu ridică pretenții pe care cumpărătorii nu le-ar putea satisface. Ei, și ce e rău dacă încasăm niște bani și noi, proprietarii particulari de păduri? Da, băi, nu-i nimic rău, nu-i nimic, dar ar fi fost normal să fie întrebat și prințul. Poate vrea și dânsul să bage toporul în cele 10-12 pogoane de pădure din spatele gării. Fără îndoială, păi, dacă ne cunoaștem de atâta timp, să nu ne ajutăm unii pe alții. Păi asta vreau să spun de la început, afacerea e bună pentru cumpărători, pentru vânzători, dar și pentru popă. Poate că ăsta e motivul pentru care ne aflăm aici. Tot nu te lași de glume, domnule Vasile, nu te lași. Sunt luat pe nepregătite. N-am să reflectez. Eu nu mai cunosc nici prețurile. Dar mai aveți timp. Nu foarte mult, dar mai e coană șenică. Prețurile oferite nu sunt mari. Dar ce să fac? Să împutrezească tot lemnul în pădure ar fi păcat, prințe, nu? Eu deocamdată nu mă pronunț. Să mai aștept altă ocazie? Peste câți ani? Cine să contracteze numai cu mine și cu dumneata, prințe, nu? Pentru câteva zeci de pogoane. Acum îmi viu eu acasă. Va să zic că cine taie păduri are nevoie și de vagoane la haltă, ca să mâie lemnul la oraș, nu? Toarnă și pe chestia asta, Popo. De altfel, la Munteni se pare că ni se deschid perspective minunate. Curând am putea avea un centru sportiv și turistic, câteva cabane, mai târziu și un hotel, nu? Panta de schi e foarte bună. Asta îl atrage aici în vacanță și pe nepotul meu, Pop. Dar cafelele cum să fie? Ce zic, madame Criveanu? Potrivit de amare, potrivit de... Silvia, da, Silvia, dragă, în seara asta nu te-am auzit deloc. Spune-mi, schiezi? Nu, doamnă Frunzeti, deloc. Păcat. Ai fi putut face nițel sport în vacanță cu nepotul meu. Sunteți de o vârstă? Regret, doamnă. Desigur, nici nu patinezi. Ba da, doamnă, îmi și place foarte mult. Ce spui? Și n-aș fi zis. Mă uit la dumneata, nu prea pare sportivă. Puțin, destul de puțin sportivă, doamnă. Ca să vezi. Cum te poți înșela? Scumpă prietenă, Duduia Silvia aparține într-o măsură generației sportive de azi. Am însă impresia că are o sensibilitate din alte vremi. Adoră singurătatea, lectura și poate visul. Mă înșel cumva, Duduia Silvia? Știu eu,
N-aș vrea să contrazic așteptările doamnei Frunzeti, dar cred că nu vă înșelați. Și acum, după ce am lămurit unele lucruri, cred că nu vă veți supăra pe mine dacă am să mă retrag. Sunt oricum cel mai în vârstă. Vă rog să nu vă stricați petrecerea. Mai ai un loc și pentru mine în cupeu așa de întâmplare, prințe? Desigur, domnule Gardescu. Vezi? Îmi face multă plăcere, domnule Gardescu, că îmi ții de urât la înapoiere. Am vrut să mă schimbăm câte o părere. Te uiți înapoi. N-ai grijă, am legat bine calul la cupeu. Te-ai cam necăjit astă seară, prințe. Nu înțeleg la ce faci aluzie. Ba, știi foarte bine. Te-a supărat vulgaritatea acelei doamne care pe din afară pare distincție personificată. A fost o scenă ridicolă. Dar tot bărăcindu-se, te-a stropit și pe dumneata un pic. Noroc că ceilalți n-au înțeles. Domnule Gardescu, n-a fost nimic. Am simțit doar puțin contrariat. Nu, prințe. Ai pus lucrurile la punct și îndată ți-ai scuzat plecarea. Dă-mi voie să spun că e vina dumitale. N-ai ce căuta între oamenii ăștia. Nu, lasă-i să fiarbă în sosul lor. Ai văzut ce bine se simțea nobila doamnă între popa Anton și Tache Criveanu? Mereu ironia dumitale. Mâine popa Anton se va înfățișa la distinsa doamnă care îl va primi cu aere de mare ducesă. După ce vor discuta despre vreme, va veni vorba din întâmplare și despre pădure. Se va încinge o tocneală ca în gura pieții. Vor bate palma și vor bea aldămașul. Cel mult 2 pahare de țuică, fiindcă ducesa e și zgârcită. Crezi că așa se vor petrece lucrurile? Întocmai. Și în timpul ăsta, dumneata, prințe, te frămâni să vin sau să nu vinzi. Nu, te-am urmărit toată seara. Ascultă-mă pe mine. Nu te mai obosi. E zadarnic. Mi s-a părut însă că dumneata ai fi vrut să mă introduci în combinațiile lor. Așa credeam atunci, că e în interesul dumitale. Dacă vrei, eu, care am pâinea și cuțitul, pot să-l silesc mâine pe popă să-ți cumpere parte de pădure. Dar, între timp, am mai reflectat. Foarte interesant ce spui, domnule Gardescu. Îți vine greu să te decizi, așa-i? Dacă vei vinde, o să iei o nimica toate pe cele câteva pogoane. Și cu banii ce o să faci? O să iei strecori ca de obicei în sertar. Aici o scofală. Mai bine, uite-te puțin în jurul nostru. Troznește șandramaua prinse din toate încheturile. Nu o să scăpăm de încă un război. Se tot vorbește de un al doilea război mondial. Și după încleștare se duc dracului și bani și multe. Nu te mai recunosc, domnule Gardescu. Stai puțin. Auzi, Orient Expressul. Să știi că nu toți călătorii de la vagonul de dormit au închis ochii la ora asta. Sunt vieți care încep și altele care se sfârșesc. Gata. Scuză-mă întreruperea. Dar de unde atâtea gânduri negre, domnule Gardescu? Pe bine slujba mă duce de colo până acolo. Văd multe și stau de vorbă cu tot felul de oameni. Oameni mărunți. Mărunți, dar ei ne duc în cârcă, înțelegi? Și cât ori vrea să mai ne ducă. Pare mi se că s-au cam săturat. Sper că noile gânduri n-au să te oprească totuși să bei un coniac la mine. Cu dumneata, prințe, nu e niciodată prea târziu noaptea. Uite cum ninge. Ninge, prințe, ca într-o carte cu povești. Uitându-mă la domnia ta, Duduie Silvia, parcă retrăiesc și eu bucuria de altă dată.
Coane, însă, pentru mine, zăpada n-a mai făcut parte dintr-un decor feeric. Fără să vreți, mă aduceți și pe mine la realitate. Tare n-aș vrea. Vorbesc numai pentru mine. Știi, cel mai adesea vorbesc singur. Nu ca nebunii, desigur. Așa ca oamenii retrași, cum spune Minulescu, vechiul meu prieten. Vorbesc cu mine însumi cum aș vorbi cu un frate. Dar ești prea tânără, prietena mea, pentru versuri atât de triste. Vă place prea mult să vă considerați bătrân. Și nu sunt? Pentru mine, cel puțin. Ce să fac dacă nu vă văd așa? Vrei o dovadă? Uite, sub ninsoarea asta splendidă îmi vine în minte că în curând zăpada va începe să se topească, potecile se vor umple de noroi și plimbarea va deveni anevoioasă. Ce altceva este aceasta decât proza bătrâneții? Nu neapărat. Săptămâna trecută, când v-am vizitat cu mama să împrumutăm cărți, am făcut o descoperire. În timp ce mi-alegeam cărți, ați recitat cu talentul dumneavoastră câteva versuri, tot pesimiste. La sfârșit ați oftat. Au să vă placă, nu mă îndoiesc, dar când veți avea anii mei. Atunci mi-a venit pe neașteptate un gând, să-l numesc curios. Dacă scuza cu vârsta face parte din eleganța dumneavoastră, la fel ca hainele impecabile, cravata totdeauna în ton, batista din buzunarul de la piept. Recunosc. Interpretare mai mult decât favorabilă. Am greșit eu mult? Ți-am răspuns la nenumărate întrebări, tânără prietenă, dar nu pot chiar la toate. Ai observat că adeseori îți spun tot ce-mi trece prin minte? Chiar lucruri banale. Am impresia că numai domnia ta, deși un copil, poți înțelege totul. Îmi place așa de mult ce mi-ați mărturisit acum. Credeți-mă că n-am să uit. Ca și ninsoarea de azi. Iată, uite, avem plăcerea să ne întâlnim pe agreabilul nostru silvicultor, ca întotdeauna cu pelerină, dar fără cal. S-ar părea însă că domnul Gardescu calcă puțină nevoie. Salut, salut, salut tinerețea, salut noblețea, salut viața. Viața care te înalță, te coboară, te frământă, te istovește și pe urmă te aruncă la gunoi, ca pe mine. Oh, domnule Gardescu, cum se explică gândurile negre din ultimul timp ale domniei tale? Pe mine iertați-mă, dar mai am să-i cumpăr mamii ceva. Și sunt sigură că fără mine vă veți înțelege mai bine. Da. Du-te, fetițo, și nu te mai uita înapoi. Mi-a făcut multă plăcere și omagii mamei domniei tale. Acum te rog să nu-ți bagi joc de mine, prințe. Chiar de mai întâlnit mai afumat. Vasile Gardescu rămâne tot el. Punct! Mă afectează că poți avea o asemenea bănuială. Știi cât îmi ești de apropiat. Da. Bine, m-a invitat aseară Nae Marinescu de la Băltărești. De ce am stat până acum? Dracu știe. Am să spun însă ceva. Te ascult, ca de obicei. Și să nu te superi. E ceva confidențial. Ascultă-mă pe mine, prințe. Nu ești uman. De ce, domnule Gardescu? Așa, fiindcă ești... De ce-ți bagi joc de toată lumea? Vezi, fetița asta, ea-și face de sigur visuri. Asta e bună. Glumești, domnule Gardescu. Ea crede, speră. Și dumneata, nimic. Punct. Îți dai seama că nu ești uman. Vrei să-ți dai iluzia tinereții, dar n-ai dreptul să turburi apele curate și liniștite. Îmi pare rău că mă văd obligat să-ți atrag atenția când treci măsura, domnule Gardescu. Te-ai supărat. Pe atunci nu-mi rămâne decât să salut aristocrația și tinerețea și
Pardon, că tinerețea a plecat. La revedere, prințule. La revedere. Ajunge insuportabil. Nu ești uman. N-ai dreptul să tulburi apele. Prostii! Vorbe de bețiv. N-am să-l mai chem niciodată. Dar dacă are dreptate, nu trebuie totuși să-mi complic viața. Mai bine nu mai invit pe nimeni. Adică n-am tăria să-mi duc viața singur? Nu putea să fie ceva adevărat. Gunoi. Adică moartea care curăță gunoaiele vieții. Nu, prostii. Eu mă frământ inutil în timp ce domnul Gărdescu a ajuns acasă și a dormit, probabil, cu satisfacție. Două bucăți de zahăr, prințe. Mulțumesc, niciuna, doamna Amalia. Exact. Și fără rom. Altfel nu i-aș mai simți aroma. Sincer vorbind, scumpă prietenă, n-am mai avut plăcerea niciunei vizite în ultimul timp. Mă mir singur de cumplita mea singurătate. Să-ți mărturisesc, o clipă mi-a fost teamă ca să-mi refuz invitația de azi. Dacă mi-ai fi purtat ranchiună pentru cele întâmplate. În sfârșit să nu mai vorbim. Îți dau dreptate. Trăiești mult prea singur. De altfel ca și mine. Într-adevăr, ce destine bizare au unii oameni. Nu găsești totuși că destinele noastre sunt destul de asemănătoare? Într-un fel, poate, dar așa de puțin. Ai dinainte toată viața, scumpă prietenă, în timp ce eu sunt la sfârșitul ei. Dar nu depinde decât de dumneata ca să ți-o refaci, să o noiești cum vrei. Pentru o femeie însă e mai greu. Amabilă ca de obicei. Vrei să mă încurajezi? Nu. În schimb, cu totul altul e cazul domniei tale. Dacă ne gândim bine, prințe, viața dumitale nu e chiar atât de pustie. O prietenă sau, în sfârșit, nu știu ce, îți vine de la oraș din când în când. Alteori câte o plimbare cu fata șefului de haltă, tinerică foarte. Dar schimbă omul o vorbă cu cine iese în cale, nu? Știi prea bine, dragă prietenă, că singura mea plăcere reală este să te întâlnesc pe domnia ta. Nu, te rog, nu protesta. E natural să fie așa. Suntem din aceeași lume și avem aceeași mentalitate. Numai cu domnia ta pot avea o discuție subtilă ca cea de acum. Plecând îmi va rămâne parfumul convorbirii noastre alese și asta mi se pare enorm. Să fie oare destul? Nu crezi totuși, prințe, că duci o viață puțin falsă? Posibil, scumpă prietenă, dar nu ducem cumva fiecare o viață mai mult sau mai puțin falsă? Uite, chiar domnia ta. În fond, ce ai comun cu popa, cu silvicultorul, cu șeful de halt, nu? Fiindcă am ajuns la Vasile Gărdescu, care în altă existență ar fi putut fi un excelent filozof, te informez că a găsit pentru mine o formulă interesantă. Mă situez în afara umanității, bineînțeles din Muntenia. Amuzant. S-ar putea spune că amândoi îți reproșăm cam același lucru. Așa înțeleg și eu. Dar esențial este că domnia ta te poți salva din viața asta. Poți începe o viață nouă. M-am gândit, am vorbit chiar împreună, nu? Avem proiecte. Te văd într-o admirabilă rochie de seară neagră. Da, neagră, sobră. Un singur colier de perle, un singur inel într-un restaurant de noapte. Auzi muzica discretă, vezi lumina lampadarelor sclipind în cleștarele de pe mese și peste tot un discret murmur de glasuri și acea armonie de surâsuri. Dar ce să fac singură? Cum să mă descurc singură? Nu singură. Ar fi o crimă împotriva frumuseții, chiar a vieții. De ce nu pleci, scumpă prietenă? Adevărul e că eu nu mai pot. Pentru mine e prea târziu. Dar domnia ta nu întârzia. Fiecare zi înseamnă o plăcere,
o senzație, o emoție. M-ai tulburat, prințe, cel puțin pentru câteva zile. Dacă te-am ostenit cu vorbăria mea, am făcut-o numai din marea prietenie pe care ți-o port. Și acum te las cu noaptea, acest admirabil sfătuitor. Mă rog, sfaturile. Așteaptă-mă o clipă, anunț să ți se pregătească cupeul. Cine cutează să mă înfrunte, așa pățește. Sunt și rămân prințul. Anuța, da, e târziu. Ce să fac dacă avea chef de vorbă și mi-am puiat capul cu teoriile lui. Dar de ce așa de întuneric la noi? Mai adu o lampă, două, să fie lumină, te rog. Același joc al prințului. A ajuns un biet om sfârșit înotând în singurătate. Așa ca să se strecoare printre pânza de păianjen pe care i-am întins-o. Canalia! Simt că mă cuprinde un val de vulgaritate. Cu atâta poftă i-aș fi tras 2 palme. Să plec la Paris. Îmi dă el bani? Cât de zgârcit. Te rog, Anuța, deschide-mi dulapul de pe sală cu rochile pe care nu le port obișnuit. O să-mi aleg una, cea neagră de tafta sau de voal decoltată. O să-mi schimb și inelul. Mi-e dor și de colierul de perle. Unde am citit că perlele își trag o nouă viață din căldura trupului de femeie? Și mai ales altă coafură, da, altă coafură, părul ridicat în sus cu urechile dezgolite. Are dreptate, canalia, ia te uită. Mai am câțiva ani buni. Și mâine dimineață vom face unele schimbări în aranjarea mobilei, a covoarelor. Puțin modernism, oarecare tinerețe. Îi facem o surpriză domnului Bob, exact. Să nu-și închipuie prințul nepăsător și lipsit de fantezie cum e, că scapă de călătoria cu mine la Paris. Dacă nu se poate altfel, am să-l înfund în bagajul meu. Doamnă Criveanu și de Silvia, că ați binevoit să mai aduceți farmecul prezenții domnilor voastre în această casă de om singuratic. Vă așteptam în fiecare zi, dar zilele treceau. Am fi venit de mult dacă nu ne-am fi temut că vă deranjăm obișnuințele. Viața dumitale, prințe. Viața mea. Fără să vreți, ați utilizat un limbaj care mi-a fost odată familiar. Mașina mea, caii mei de curse, colecția mea de tablouri, s-au dus toate. A rămas numai viața, care începe și ea să semene cu o fostă viață. De ce fostă, prințe? Hai să luăm un exemplu convingător. Pe doamna Amalia Frunzetti. Ați întâlnit-o mai de curând, nu? Ce înseamnă de curând? În ultimile zile. Nu, cred că a trecut mai bine de o săptămână de când am luat la dânsa un ceai. Poate nu o să vă vină să credeți. A întinerit cu 20 de ani. Exagerez eu, Silvia? Cred că ai reprodus chiar cuvintele mele, mama. Da. Ne-am înapoiat ieri de la oraș în tren cu doamna Frunzetti. O altă coafură, o rochie cu totul modernizată. Ne-a vorbit despre schimbările făcute la Conac și un adevărat apetit de viață. Dumneavoastră n-ați aflat nimic? N-aveți nicio explicație? Am mai auzit știri și aprecieri asemănătoare, dar explicații cum aș putea avea? Dar pe domeniile voastre nu vă interesează neliniștea și fanteziile celor vârstnici, nu? Bineînțeles, prințe. Cu toate acestea, în mica noastră localitate, nu ne permitem să neglijăm faptele diverse. Atâta tot. Citesc însă în ochii Dudui, Silvia, că vă interesează mai ales restrânsa mea bibliotecă. Da. Te-ai întâlnit, se pare, cu vechea și buna mea cunoștință Verlaine. Când am ajuns la Paris, murise de mult.
dar ne-am legat așa peste ani. N-aș fi zis. Viața de boem, dezordinea în toate, chiar și faimoasa muzicalitatea poeziei sale, nu mi se par trăsături de unire cu dumneavoastră. Nici nu sunt, distinsă doamnă Criveanu, cum bine ați remarcat. Îmi plac și mie muzica înainte de orice, balada proastei reputații, cântecul toamnei sau poemele închinate ploii. Dar nu sunt rupte din sufletul meu. Am mai încercat să-l citesc pe Verlaine, dar am înțeles prea puțin. E bine să nu te grăbești. Ce rară plăcere e să știi că te așteaptă undeva o rezervă sigură de satisfacție. Și atunci, de unde atașamentul dumneavoastră pentru poet? Datorită unui singur sonet. E prea puțin? Dar ați mai auzit de poezi ai unei singure poezii? Ei, da. Eu sunt imperiul care la sfârșitul decadenței privește cum trec uriașii barbari albi. Mai departe nu mă amintesc. Memoria mă servește cam prost. Dar iată încă două versuri la fel de tragice. S-a băut totul, Bati, ai încetat să râzi. S-a băut și s-a mâncat totul, n-avem nimic să ne mai spunem. Magnific! Iertați-mă, scumpele mele prietene, are dreptate tătuia Silvia că sunt tânăr, câtă vreme spun versuri ca un adolescent. Alegeți, biblioteca vă stă la dispoziție. Mărturisesc că nu mi-amintesc de această poezie a lui Verlaine. Scumpă prietenă, eu am descoperit-o fiindcă întâmplător mi se potrivește. Asta însă nu spune mare lucru. Ziua ninge, noaptea ninge, dimineața ninge iară. Nu e buletinul meteorologic, sunt versuri de Vasile Alexandri. Cu K-S, nu cu X cum scriu proștii. Sărut mâna, tanti Amalia. Mă dobor! Crezi că am tinerețea și vigoarea ta? Dar tu nu îmbătrânești, tu nu poți îmbătrâni. Vai, tanti, ai întinerit chiar. Ia, altă coafură, ca fetele. Cine are mătușică nemaipomenită? Cine? Bob, băiatul. Și ce de schimbări? Dulapurile de la bunica trecute la personal, sufragile pașoptiste puse în album. Unde calci, te îngropi în covoare. Lasă-mă în pace, nebunule. Da, și cum ți-a venit ție așa deodată? Ce se ascunde în căpșorul tău? Uite aici sub șuvița de păr pe care o pup eu acum. Ia spune. Hai, spune că de mine nu scapi. Nimic nou, cel puțin în viitorul previzibil. M-am gândit însă că viața, poate ultimii ani, merită să fie mai bine trăiți. Minunat, tanti, pe asta e filozofia mea. Dar ce mă interesează deocamdată în mod deosebit e cafeaua cu lapte și cozonacul cu nuci pe care le-au adus sclavii. Extraordinare! Hai, Bob, mănânci ca un sălbatic. Da, și sălbaticii sunt oameni. Ești exasperant. Hai să lăsăm fleacurile, mătușică. Până la urmă bine că am scăpat. De unde ai scăpat, nebunule? Din temnița paternă. Bob, nu-ți dă voie să vorbești așa. Trebuie să vorbesc, tanti, pentru că altfel mă înnăbuș și nebunesc. Crăp! Am evadat dintr-o casă în care totul e distins. Bob, nu vorbești, nu umbli, nu stai, distins. Noaptea parcă aud Bob, nu sforă, e distins. Cât voi sta la tine, tanti, vreau să fiu eu, să mă port natural. Ești incorrigibil. Înțelege, dragul meu, că nu-ți dau voie să vorbești așa despre părinții tăi. Ei au dreptate. Da. Să știi că astăzi numai distinția ne mai deosebește de ceilalți. Nu vrei să fii la fel cu părinții tăi? La ora asta mi-e perfect egal. Și nu mi-au alte angajamente decât să-mi arunc schiurile pe umăr și să o întind la sport. Da, bineînțeles, cu toată distinția de care sunt capabil. Nu cumva să întârzi la masă, dragule? Așa, acum aruncăm țigara asta păcătoasă și să ne punem schiurile. Frumoasa mea cu ochii verzi. Merge foarte bine. Băiete, bravo, se vede că încă nu te-ai sclerozat. Ia, fii atent. Uite că fetele frumoase au început să umble prin munți. Sărut mâna, Duduie. Bună ziua, domnule.
Nu este deloc distins să te prezinți singur, da? Ce să fac? Sunt Bob, fiul consilierului Frunzeti, ceea ce nu vă spune nimic, dar și nepotul Amaliei Frunzeti, ceea ce cred că vă spune ceva. Sunt numai Silvia Criveanu. Silvia Criveanu. Vă faceți desigur vacanța la Munteni? Da, tatăl meu este șeful haltei. Minunat! Nevasta șefului de gară s-a îndrăgostit de un călător. O poezioară de succes, dar cu un veac mai precis, din 1912. Cum ar fi fost lumea pe atunci? Fără radio, cinema sonor, fotbal, schi, box. Ce plictisean! Probabil că se sinucideau pe capete. Dar dumneavoastră sunteți numai fata domnului șef. Ați venit de mult de la București? Azi. Până de curând am exasperat-o pe mătușa mea cu grosolăniile și acum vă plictisesc pe dumneavoastră. Recunosc că sunt un imposibil. O țigară, poate? Nu, mulțumesc. Nu? Minunat! Nu sunteți tipul convențional fabricat în serie care fumează și bea din motive mondene. Sunteți excepția, fenomenul. Cu alte cuvinte, n-ați luat în zadar drumul până aici pe munte ca să mă întâlniți. Scuzați-mă. V-am oprit ca să vă cer o consultație. Cunoașteți fără îndoială viața de aici? Întrucâtva. Mai bine zis pe a mea. Cum se poate omorî o zi sau o săptămână în acest punct al globului terestru? Citesc, mă plimb. Văd că dumneata schiezi. Dumneavoastră nu? Deloc. Schiam și eu așa, înainte de a vă întâlni. Și asta e cu totul altceva. Vă urez o dimineață plăcută. Dați voie să vă prezint. Deși pe domnul Bob Frunzeti abia l-am cunoscut. Prințul Jean Andrei Munteanu. Alteță? Îmi pare bine, tinere. Dacă am auzit bine, domnul Frunzeti. Da. Mi s-a pomenit de domnia ta. Fii binevenit în ținutul nostru. Sunt măgulit, Alteță, că mi-ați reținut numele. Sper că în această vacanță vă voi vedea. Tocmai, dragă. Să nu mi-ai nume de rău dacă te voi însărcina cu un comision. Un comision? Mie? Și ce fel vă? Nu e chiar deosebit de dificil. Să ai bunăvoința de a transmite mătușei domniei tale că sunteți invitații mei la masa de seară. Pot conta? Bineînțeles. Un comisioner pe care nu s-ar conta. Anticipez mulțumindu-vă în numele mătușii mele. Să rămân dator. Părinților domniei tale, Duduie Silvia, le-am dat de știre prin vizitivul meu. Da. Vă aștept, deci, cu multă plăcere. Cine e tipul? Un om foarte distins. Ai să-l cunoști. Ca de obicei, masa de poker e pregătită în bibliotecă. Și cred că sunt în asentimentul domniilor voastre, rugându-l pe domnul Vasile Gărdescu să ne cânte ceva. Tocmai începusem să mă pregătesc. Domnia ta, domnule Băfrunzeti, nu știi că distinsul nostru prieten este un adevărat artist? O, da? Și că numai adversitățile destinului l-au reținut în acest pierdut colț de țară. Prințe, mă copleșiți, zău așa. Ba nu, și tânărul nostru amic va fi de acord cu mine că domnia ta ești un artist autentic. Mulțumesc. Al câtelea pahar, Bob? Ce să fac, tanti? Abia mă țin să nu le strig în față un vax. Cetează. Da, ea e minunată. Cine fata pe cherul? O găsculiță drăguță și atâta tot. Nu vine să nebunesc când o văd că îl soarbe din ochi de alteța sa. Dar le joci, părinte? Păi cum era să nu te plătesc cu perechi când ai luat 3 cărți? Jucătorul bun te lasă să iei câteva poturi ca să aibă de unde-ți lua. Aștept, iar Ei, tânărul meu prieten, cum ți se pare zăpada noastră? Bună, destul de bună. Toate ar merge, prințe, dar nepotul meu mă necăjește. Imaginează-ți un adversar înverșunat al distinției și al întregului nostru mod de viață. După el ar trebui să mâncăm, să vorbim, să trăim ca toți ceilalți. Îți închipui? Nobila mea prietenă, am auzit de tineri din lumea noastră care gândesc la fel. Eu o să rămân la ideile mele. Mi s-au luat blazoanele și rangurile de boier, dar a mai rămas ceva, stilul de viață. Dacă, după cum ne spun unii, trebuie oricum să murim, atunci datoria noastră este să murim frumos. Te-aș fi îndatorat, tinere prieten, dacă
mi face cinstea să-mi spui motivele care te-au dus la alte concluzii. Eu, prințe, ca să fiu sincer, urăsc, da, ăsta e cuvântul, urăsc tot ce e artificial. Iar distinția voită, fabricată piesă cu piesă și clipă de clipă în fața oglinzii, mi se pare falsă, artificială. Dar haina de stofă fină, cămașă de mătase și pantofi de lac, de care bănui că nu e străin, nu sunt făcute piesă cu piesă și deci tot artificiale. Dacă vrei să fii natural neapărat, de ce nu umbli în sumat? Nu. Una e să fii corect îmbrăcat și alta să-ți falsifici felul de a trăi. O haină bună, vezi, domnia ta, cere o ținută corectă, gesturi măsurate și, de ce nu, chiar un vocabular ales. Dar nu o viață încorsetată. Dumneata, prințe, nu dormi la fel ca toți oamenii de rând. Când te doare burta, pardon, nu te vaieți ca și ei. Ce vorbe sunt Nu te astea? înveți la fel ca ei, indiferent dacă bei coniac străin sau țuică. Nu iubești și nu urăști ca și ei. Și iartă-mi că ți-o spun, n-ai să mori cum mor și toți ceilalți, iar atunci să nu ne deosebim cu nimic de ei? Ba, ne deosebim. Băuturi și mâncări mai bune, haine mai scumpe, paturi mai moi. Dar, prințe, de ce să ne deosebim și printr-un fel de a fi artificial, afectat? Eu aș zice chiar ridicol. Vai, Bob, ești insuportabil. Nu vă spărați. Mie mi se pare că trăiți o viață cu totul absurdă. Dar ce spun eu? Poate că nici nu trăiți. Mai degrabă sunteți niște strigoi. Orient Express, oprește-te puțin să-l auzi. Nici el nu este o realitate. Acum te ascult mai departe. Ei, da. Aveți trenul ăsta care trece printre munți, scuipând scânteie și zvârlind clăbuci de fum ca să ducă oameni, mărfuri, cărți, idei. Mă rog, civilizația de azi. Însă pe voi cine v-a întemnițat? Cine nu vă dezleagă de o sândă? Mi-am aruncat ochii la cărțile dumneavoastră, prințe. Eu sunt din altă viață, sunt perimate. În lumea de astăzi se frământă, se luptă pe moarte pentru idei și pentru pâine. Moartea individuală și chiar în masă nu mă impresionează că altădată tot e un galop fantastic. Și în acest vârtej cumplit, în această goană a omenirii, dumneavoastră vreți să vă baricadați după digul șubred al distinției și al tradițiilor? Nu, prințe, nu te spăra. Dar recunoaște că este o pretenție ridicolă. Bob, nu încetezi odată? Ba da, tanti. Fiindcă am spus tot ce am crezut. În esență, domnia ta mă inviți în lumea celor mulți, iar eu te poftesc în izolarea mea. Domnia ta accepți ascensiunea, iar eu refuz coborârea. Încolo, îmi pare că ai necat totul în retorică. Am auzit de furtuni și răsturnări, cum să nu, dar nu mă interesează. Aha. Când valurile vor ajunge sub zidurile acestei case bătrâne, voi ști să dispar demn, de asta dată să fii sigur. Așadar, după dumneata, ar trebui să nu facem nimic. Da, tine, da. Fiindcă în viața de azi, care domnia ta te învoiești foarte bine, nu știu ce ar mai avea de făcut oameni ca noi. Fii atent, prințe, cum își dă sufletul domnul Gărdescu pentru o romanță care nu ne mai poate spune nimic. În schimb, cum ți se pare? Suflet ca îmbriu de papugiu, cine să-l înțeleagă? Râde plângând, plânge râzând, viața o ia în șagă. E o naivitate, nu? Așa o să spui bine, sunt de acord, dar cel puțin nu e prăfuită. Repet, uitându-mă la dumneavoastră, am impresia pur și simplu că nu mai trăiți de mult. Dimpotrivă, existăm în așa măsură, tinere, că generația domniei tale se lovește de noi fără să ne poată clinti din loc. Dar dumneavoastră nu vă vine niciodată poftă să strigați așa din adâncul inimii, natural, fără distinție și fără tradiție: oh, hei! Oh, hei! Oh, hei! Nu zău, n-aveți poftă să strigați: oh, hei! Hai după mine toată lumea! Oh, hei! Oh, hei! Ascultă, vrei să mai fredonezi odată romanța cu papugiul, domnule? Oprind numai decât la pian. Suflet ca de papugiu. Ce zici, părinte? N-a fost grozava asta cu ohe? Bună, foarte bună, domnule! Plec dezolată, prințe, te rog să mă crezi. Bob, e totuși un copil, dar de unde i-au venit ideile astea sălbatice? Nu știu. Poate că distincția, scumpă prietenă, nu e o chestiune de naștere, ci una de temperament. Pe mâine la toată lumea și cu bine! Ohe! Tache, se poate una ca asta? Te treci cu plata! Mama, să spun sincer, n-am prea înțeles mare lucru. Obraznici copiii din ziua de azi, prințe! Ce să le faci?
Oh, hei și gata! Bob! Da? Hai, Bob, cum umbli așa dezbrăcat, în servitoarele? Ești exasperat. Și nu par destul de sculptural, tanti. Vai, M-am frecat cu zăpadă. Nu mai nebuni. Nu pune mâna pe mine că îngheți. Tanti, mi-ai dat să mănânc aseară ca un porc. Am băut vinul ăla ca un măgar și am dormit greu ca un bou. Uite, de asta trebuie să mă înviorez puțin. Nu se corijează, te rog, vocabularul, dar ce sunt astea? Porc, măgar, bou? Animale, mătușicu, animale. De altfel să nu te superi ca mine, ca tine, ca prințul. Vai, că mi-aduc aminte ce mi-ai făcut cu prințul, câte nepolitețe. Știi că de atunci n-am mai fost văzut. Ce-o fi cu el? Mi-e și milă, deși n-ar trebui. Asta ar vrea să însemne că îți pregătești ambasadorii? Nu e vorba de diplomație, numai de bună cuvință, înțelegi? Sunt sigură că eventualele tale scuze l-ar jigni și mai mult. Poți însă, cu ocazia plecării la București, să-ți repari greșeala printr-o atitudine mai amabilă. Da? Îmi pare rău, dar amabilitățile mele n-au succes. Ieri m-am întâlnit cu Silvia, adorabila descendentă a directorului general al căilor ferate din localitate. M-am îndreptat spre ea cu cei mai dulci ochi posibili. Mi-a întors un spate cum numai ea are. Va să zic că și asta se trage tot din seara aceea. Tot. Nu e Silvia cea mai tânără admiratoare a prințului? Da, ca și cum ar fi și altele mai netate. Cine știe, nu e bine să intrăm în detalii. Tanti, am un chef să fiu mitocan cu ăștia de aici și tu nu mă lași. Iar încep grosolăniile tale. Nu uita, tanti, că eu totuși Bob, încetează, Bob. Ce mai fi făcând prințul? O fi sănătos, domnule Gărdescu? Cum nici dumneata nu l-ai mai văzut? Am auzit că s-a închis în casă, fetița mea. Atât. Erai singurul care îl mai puteai vedea. Da. Trebuie să-i înapoiez câteva cărți și aș fi vrut să mai împrumut altele. În sfârșit, nu-ți ascund că vreau să-i vorbesc. Sunt sigură că nu vei da un înțeles greșit celor ce-ți spun. Asta nu înseamnă că... Înțeleg foarte bine. Dumneata ești un copil și acum crezi că sunt beat. Așa e. Dar unele lucruri, fetița mea, le înțeleg mai bine când sunt acum. Mă duc la prinț. Am să-i spun tot ce trebuie. Te rog, domnule Gărdescu, să-i spui doar că vreau să-i vorbesc. Să nu-ți închipui altceva. Nu, am înțeles. Te bizui pe mine? Prințul e acasă, babă Floare. Îmi pare rău, domnule Gărdescu, dar nu poate primi pe nimeni. Nu e bine. Da, și eu mă simt destul de prost. Îl aștept totuși. Vai, dar nici n-am unde să vă primesc. Spune-i, te rog, că sunt aici. Auzi, prințe, am ceva important. Lasă-l să intre, baba Floare. Mă rog. Însă nu-ți înțeleg purtarea. Poftiți. Crezi că îmi poți forța ușa? Insultă-mă, prințe, dar eu tot am să-ți vorbesc. Iar eu nu voi asculta niciun cuvânt de la cel care vrea să se introducă astfel în casa mea. E în joc, prințe, un suflet de om. Astea sunt fleacuri. Scrie-mi, vino mâine, astăzi n-ascult nimic. Te rog, totuși, nu poți fi atât de inuman, nici chiar dumneata. Hai, zic, să ne purtăm între noi ca niște porci. Sunt destule femei, multe dintre ele la fel de rele ca și noi. Toate pot suferi dezamăgiri, fiindcă au pricinuit dezamăgiri. Dar un copil... Ce ai cu un copil? Nu pricep ce vrei să spui. Poftim. M-am întâlnit pe drum cu Silvia Criveanu, că de ea e vorba. Ei, și? Ce vrei să spui cu asta? Fetița asta plăpândă s-a îndrăgostit de dumneata. Înțelegi? Nu îngăduiesc nimănui, domnule Gărdescu, să... Ba vei îngădui unui om de omenie să-ți atragă atenția răspicat. Nu-ți pune mintea cu sufletul unui copil.
nu-ți încărca încă o dată conștiința cu o ticăloșie? Nu uita că ești totuși la mine în casă. Vasile Gărdescu e un bețiv și un ratat, dar el nu se vinde pe coniac franțuzesc și pe țigări de lux. Prințe, ești diavolul. Auzi? Dar sufletul lui Gărdescu nu-l poți cumpăra. N-am ce face cu el. Nu-mi trebuie suflete, prietenii, devotamente. Crezi? Ai trecut prin lume ca prin fața unei enorme oglinzi, preocupat de haina, de cravata și de cămașa dumitale. Fiindcă așa am vrut. Nu e adevărat! Ai vrea, o simt prea bine uneori, să fii la fel cu mine, cu Popa Anton, cu Tache Criveanu, dar nu știi cum. Ce caragios! Eu la fel cu... Da. Un timp te-am crezut lipsit de suflet, dar tare. Și când te-am cunoscut mai bine, ți-am simțit slăbiciunea. O biată armură de carton polit, pe care poți să o înțepi cu acu. Pe noi încerci să ne disprețuiești, dar în realitate ne invidiezi. Da, și știi de ce? Pentru bucuriile noastre pe care nu le ai. Asta e. Nu e adevărat. E stupid ce spui. După cele ce s-au petrecut azi între noi, firește, n-am ce să mai caut în casa asta. Te las singur, prințe. O ruină între ruini. Dar ține minte, nu glumi cu sufletul unei copile. Cine are urechi de auzit, să audă. Și acum mai am o treabă. Ce-i cu tine, Vasile, așa cu sufletul la gură? Trebuie să-ți vorbesc, Tache, între patru ochi. Ai câteva minute? Cum să n-am? Zi! Ești încredințat că-ți sunt prieten? Sigur, neică, cum mai e vorbă? Tache, îți cer două lucruri. Să nu mă întreb mai mult decât îți pot spune și să faci orbește ce-ți zic. Ne-am înțeles? De neică, știu și eu. Să vedem întâi despre ce e vorba. Păi, am înțeles. Va să zic că n-ai încredere în mine și atunci te-am părăsit. Nu, stai, neică, stai. Nu zău că asta e bună. Pe cum? Mă pui pe foc și mă lași să fierb o oală seacă? Hai să vorbim. Știi bine că Vasile Gărdescu nu cere niciodată nimic pentru el. Da. Zilele trecute, ca să-ți fac un bine, am rupt o prietenie și tu care îmi refuzi încrederea. Dar cine zice asta, omule? Vreau să văd și eu așa despre ce e vorba. Să nu crezi, Tache, că-ți vorbesc la un pahar. De unde pahar la haltăneică? Mă chinuiești cu reproșuri când știi cât țin la prietenia noastră. Deși mai cam jignit și nu merit, eu am să spun. Și știi de ce? Fiindcă e vorba de ceva, de cineva, de deasupra ta și a mea. Înțelegi, Tache? De ce să te mint că da? Sunt împrejurări, Tache, când nu trebuie să pricep chiar tot. Uite-te în ochii mei. Uite-te în ochii mei. Ar fi bine să trimiți fetele pentru o lună, două la București. Atât. Să iasă din atmosfera asta, din monotonia asta de aici. Să nu încerc să mă tragi de limbă mai mult. M-am dus, Tache. Neică, stai nițel. Mă pui pe foc și mă lași. Eu am văzut pe la mine prin casă zilele astea. Așa, ca o tristețe, așa, Tache, de când cu secătura de băiat de la București. Nimic, Tache. Am zis și m-am dus. Nevastă! Da! Ia coboară până aici. Ce să fie? Dacă a aflat și Gărdescu, e ceva. Mă auzi? Hai odată! Hai, dragă, ce vrei, Tache? Uite,
Știi ce m-am gândit eu? Te văd că Silvia e cam tristă. La vârsta ei, bărbate, toate fetele sunt mai triste. Și ce cu asta? Nu, firește, tu știi mai bine. Totuși, ce-ar fi să vă duceți voi două la București pentru câtva timp? Uite, așa mi-a venit mie. Ce? Mai un teatru, mai un film, mai altceva. O să vă strice la niciuna. Poate că nu te-ai gândit rău. Așa. Las că vorbesc eu cu Silvia. Da, dar te rog, să o ferești de secătura aia. Mie mi-a plăcut chestia cu ohe, însă încolo să nu-l văd. Să nu-l văd. Lasă-l tache în pace. Dar No. ce-ți veni cu el acum? Să nu-l văd. Te pregătești de plecare, tine? Da. Îmi pare rău. Aș fi vrut să te mai văd. Politețea dumneavoastră nedesmințită. Dar mă întreb ce ați mai fi găsit să-mi spuneți. Nici nu-ți închipui ce comunicări pot interveni între oameni, chiar atunci când toate canalele par închise. Sunt însă nerăbdător să aflu ce mai face nobila mea prietenă și mătușă a domniei tale. S-a străduit din toate puterile să-mi facă o vacanță reconfortantă. Da. Tabieturile și maniile ei funcționează ca o mașinărie bine pusă la punct, în timp ce eu am simțit că sunt firul de nisip care defectează în mecanismul ceasornicului. Astfel, inevitabila mea plecare a devenit pentru ea de neregretat. Oricum, în ce mă privește, îți rămân recunoscător că ai venit să mă vezi înainte de a părăsi muntenii. Era de datoria mea. Dacă n-ați fi binevoit să mă primiți, tot vă lăsam cartea de vizită. Asta e tinerețea, spirit de frondă sub care se ascunde totuși un miez de conformism. Conformism? Și fiindcă vorbeam de tinerețe, te-ai gândit la drumul dumitare în viitor? Deocamdată sporturile de vară și cele de iarnă îmi iau tot timpul. Am să mai văd eu. Nu-ți risipi viața, tânărul meu prieten. În lumea asta totul se poate reface, reclădi, lua de la început, numai viața nu. Anii pierduți nu se mai întorc. Nimic nu se poate repeta. Ceea ce îți oferă un moment nu-ți va mai oferi niciun altul. Da? Da. Cine știe ce întorsătură ar lua viața noastră dacă într-o anumită zi, într-o anumită împrejurare, n-am fi trecut cu mâinile în buzunare, cu nepăsarea tinereții pe lângă ceea ce am dorit, consolându-le cu ușurință. Nu acum, mâine. Dar mâine e mormântul lui astăzi. A renunța înseamnă a-ți amputa viața. Și e groasnic să trăiești la bătrânețe o existență schiloadă. Nu mai înțeleg. Sunt sfaturi pentru mine sau mărturisirile dumitale? Din toate se poate învăța câte ceva, chiar și din regretele altora. În sfârșit, ia tot ce poftești din viață. Acuzațiile de desfrânare pornesc totdeauna din invidie, da. Iar o reputație rea e singura dovadă că ți-ai trăit viața bine. Da, dar despre femei ce s-ar putea spune? Conașule, vă rog, poftiți medicamentul, conașule, e ora. Da, mulțumesc. Așa, aveți grijă și luați. Ai văzut-o? Da. Un biet stârv. Și totuși a fost o femeie la vremea ei probabil dorită. Să fi inspirat chiar pasiunii. Dacă cel care a iubit-o ar trăi, ar iubi-o poate și astăzi. Pentru că femeia în sine nu există. Nu există, o creăm noi, cu poftele, cu imaginația sau cu inteligența noastră. Adevărurile mele te scandalizează? Nu. Semn că ești încă prea tânăr. Se simte din totul că dumneata ți-ai trăit viața, dar ți-au rămas și multe păreri de rău. N-aș vrea... Nu mă simt în stare să-ți mai ascult polemica de atunci. Ai încercat să faci apologia lumii pe care eu o detest. Nu avem de ce să revenim. Dar te-ai întrebat vreodată ce sentimente are lumea față de dumneata? Nu mă interesează. Nu mă mai interesează nimic. Am prins cei din urmă ani când se mai poate trăi după concepția mea de viață. Acum e ca la un sfârșit de orgie. Pe masă au rămas resturile de mâncare, sticlele goale, scrumiere pline cu mucuri de țigare.
Vezi în oglindă gurelul cămășii șifonat, iar pe reverul haine o dără de pudră. Ai chemat mașina să te ducă acasă, dar această mașină nu vine când vrei. Singur, plictisit, nu-ți rămâne decât să mai aștepți. Cât? Cam asta e tot. Ți-am făcut pe plac, prințule, și am sosit cu 2 prietene. Fete bune și libere. Cele mai sincere omaje din partea admiratorului domnilor voastre. Fiți binevenite în casa mea. Hai tu, faceți cunoștință. Blonda e mai sfioasă și mai tăcută. Cornelia sunt. Și-mi pare bine. Zi, prințule, ce ai uitat? Până mă învăț cu dânsul, tanti Mărioară. Păi până mă învăț, Ioana. Nu vă iau nimic în nume de rău, de Cornelia. Câtă delicatețe în făptura domniei tale și ochii albaștri de sinceritate. Și dânsa bruneta cu care am alt curaj. Hai, mai Aneto, hai. Ce, și pe tine trebuie să te împing? Dar nici eu n-am mai întâlnit conți decât prin cărți. Prinț, fată, prinț. Conți, prinț, ce nu-s tot bărbați. Mersi de invitație, prințule. Îmi place raționamentul și siguranța domniei tale, domnișoara Aneta. Acum faceți-vă comode, fetelor, că scaune. Da, mulțumesc. Dacă ne-ar fi spus tanti Mărioara că ne primiți la smoking, puneam și noi niște rochii mai de lux. Păi da. Vârsta domnilor voastre trebuie să recunosc că vă stă bine oricum. Și mai ales cum v-ați gândit noastră la noi, prințe, nu? Tanti Mărioara, știi că mie nu-mi place așa, cu mai multe înțelesuri. Mă rușinez ce Lasă asta, mă, fetelor. Dar fiți și voi mai vesele, mai expansive, fetelor. Apoi nu. Se vede că n-au prea fost scoase în lume. Amândouă sunt croitorese de pe strada mea. Cred că nu vă împotriviți să începeți masa cu un pahar de mastică. Mastică? Și să nu vă supărați că eu rămân la țuica mea. Dar nu mai așteptați pe nimeni? Nu. În seara asta suntem numai noi. Permiteți-mi să dau poruncă pentru masă. Așa. Ascultă, tanti, atunci pe noi de ce ne-ai mai adus aici? Să terminați odată cu tanti, că nu-mi place. Da. Și dacă a vrut el mai multe femei la masă, ce vreți? De ce să nu-i facem și lui plăcerea asta, nu? Lasă, nu cumva să... Lasă prostile. Dragă, lasă. Ziceți de mine că sunt plină de bănuieli. Da? Ce să fac? Bunica mea pe care o știți, mi-a zis alaltări să fiu atentă. Haide, lăsați prostile și trageți câte o mastică, fetelor, că nu vă întâlniți ușor cu asta. Să ne meargă bine, fetelor. Ziceai că știi mai de mult pe conte sau prins, ce vorbește cam mai urea și cam plictisitor. Dar nu o să ne facă niciun rău, nu? Fiți liniștite. Între el și mine sunt legături strânse și de ani de zile. Lui îi place să-l asculți ce spune, încolo nu deranjează pe nimeni. Și zici că nu o să ne pare rău. Nu, dragă. Auzi, Corneliu, dă-le naibii de presimțiri. Hai, ia-te după mine, hai. Fereastra unde doarme o pisică, e o plăcere două fete să privești. Amândouă, și cea mare și cea mică, sunt cele mai dulci păpuși din București. Și sedeți-vă singure din toate, vă rog. Păi noi între timp am mai ciugulit câte ceva. Pentru domniile voastre am ales un vin care vi se potrivește. Dulce, parfumat și dătător de visuri și de plăceri inedite. Ce spui, prințule, să-ți fie gura aurită, dar nu cred. Și iată, taci și ascultă. Să nu vă mirați. Cu intuiția mea pot descifra destinul pe fața fiecărei femei. Iată, domnia ta, domnișoară Cornelia, nu știu cine ești, ce faci, ce planuri ai, dar... N-am înțeles, prințule, dar ce e aia plăceri inedite? Cornelia, termină, nu v-am spus să nu-l întrerupeți. Te văd. Păi da. Te văd într-o roche de seară, covorând din mașină, întovărășită de un domn înalt, slab, care fără să fie bătrân nu mai este prea tânăr. O secundă, lumina strălucitoare te orbește. Te orbește. Ochii ți se umezesc. Ești și mai frumoasă așa. El te întreabă, ce să joc? Răspunzi 14. Câți plaga mea? Îi replici cu cruzime. Tot ce ai la tine. Ai vrea să câștige, dar și să se ruineze pentru domnia ta. Te cunosc
ești doamna de nebun. Soțul s-a împușcat pentru domnia ta. Actorul iubit a pierdut totul pe 14. Vorbește ca un vrăjitor. Simți că te fură, dar nu pricep ce zice. Pe mine mă ia totuși cu frică. Nu-i așa, nu-i așa, scumpă prietenă, că te-ai emoționat, mica mea poveste. Da, e poveste, nu? Oh, ce bine îmi pare. Hai, și pe domnia ta te cunosc bine. Bine, sotica mea, domnișoara Aneta. Nu sunt sigur dacă te-am întâlnit la Florența sau la Palermo. Căutai să-mi provăci gelozia, cochetai din ochi cu vecinii în marile restaurante, încurajai și mai întrebai cu naivitate: prințe, de ce se uită la mine atât de insistenți? De conflictul cu Jules Vignon de-abia am scăpat cu viața. Hai, fetelor, să știți că așa sunt eu. Hai că bine m-a citit. Hai că mi-a plăcut, auzi. Mă lași să te pup, prințule. Uite aici pe frunte, unde nu-i cu păcat. Noroc și cu paharul pe la vânt. Așa, văzuși cum te îndrăgesc, fetele mele, prințule. Numai pe mine nu mă recunoști în seara asta. Am ajuns ca o nevastă. Cum greșești? Te văd, sălbatică, capricioasă, doamnă, aristocrată, aventurieră, o întreagă țesătură de legende. Într-o noapte mi-ai spus: vrei să mă conduci? Sărutările domniei tale marci acum. Am despărțit dimineața cu promisiunea că ai să telefonezi. Nu te-am mai regăsit până acum. Uite, pe toate trei însă v-am regăsit în astă seară aici, cu gândul să retrăim trecutul împreună. Șampanie! Bravo, așa, și la mai bine. Ai văzut, Corneliu, că nu e așa trăznit. Un fel de fantezie aiurită, dar nu face rău. E chiar simpatic, mie mi-e simpatic. Pentru reînvierea trecutului. Să bem! Dacă mă ia cu amețeală, încep să mă simt mai bine. Ușor, fetelor, să nu vă beți mințile. N-aveți nicio pricină, scumpele mele prietene, să fiți geloase. Vă iubesc pe toate. V-am chemat în astă seară tocmai pentru că vă regretam. Nu știu dacă mă înțelegeți. Voi sunteți trecutul meu, dar descoper în voi și speranța. Departe de a vă urâ una pe alta, trebuie să vă întregiți, să vă contopiți, dacă vreți, pentru desăvârșirea tipului suprem de femeie. Femeie care să poată realiza fericirea deplină. Șampanie! Șampanie! Așa face el când se îmbată și pe urma țipește o leacă și... Dar ce-i cu el? Dar știu că se ridică în picioare. Aoleu, i-am mințit rău. Ce vă rog, scumpele mele prietene, este să nu-mi reproșați că duc o viață artificială. Lăsați umanitatea pe seama imbecilului de silvicultor Gărdescu și mie păstrați-mi rafinamentul. Mi-e destul rafinamentul. Degeaba tot nebunie, dragă. Până la urmă, Aneto, să o lăsăm aici pe Mărioara, că ea se mai descurcă. Și noi hai să batem la ușă în sat, poate ne mai primi careva până să ciocnim în cinstea lui. Da, la mulți ani! La mulți ani! Nu mai aude. Și-a lăsat capul în palmă. Va fi rău tu. Na. Auzi, cred că plânge. Ce? Cred că plânge ca omul la beție. Și bea de stinge și de obicei n-are nici pe dracu. Adorme atâta tot, dar acum, într-adevăr, plânge, plângând, parcă nu l-am văzut niciodată. Eu nu-l las să doarmă, uite așa. Dacă a vrut petrecere... Ascultă-mă, conte, ce ți-o fi venit să ne chem pe toate trei aici? Minunate femei, toate aceleași peste tot. Șampanele înfrumusețează. Așa e, prințe, toate suntem la fel. Numai că unele au noroc și altele n-au. Nici nu știți ce bine îmi pare că ați venit. Nu vă întreb ce ați făcut de când ne-am despărțit, dar să nu ne mințim. Eu vă mulțumesc din inimă. Tăcere! Ce? Orient Expresul. Ce face? Unde s-a fi ducut, dragă? Ca un lanț de licorici în întuneric.
același huruit sublim de roți. Trebuie să ajung Orient Expresul. De când am așteptat o noapte ca asta, să-l prind din nou. Nu mai e mult, mai repede, mai repede. Asta e linia. Un far mare și două mai mici se apropie. Nu simt nici frică, nici emoție. Din ce în ce mai aproape. Mai aproape. În sfârșit! Oh, hey! În dimineața următoare, cu ocazia cercetărilor, s-a găsit pe linie o împroșcare de sânge și undeva mai departe un petec din smokingul prințului, toate zvârlite din uțeala roților ca niște lucruri inutile. Cei din apropiere au auzit strigătul disperat al prințului, "Oh, he!" Dar nimeni n-a putut spune ce înseamnă. Ați ascultat Prințul de Tudor Todorescu Braniște, dramatizare radiofonică de Constantin Darie și Paul Ion Todorescu. Distribuția a fost următoarea: Prințul, Ion Pavlescu; Gărdescu, George Constantin; Baba Floarea, Victoria Mierlescu, artistă emerită; Amalia Frunzeti, Dorina Lazar; Elena Criveanu, Valeria Gagialov; Marioara, Ileana Stana Ionescu; Bob Frunzeti, Adrian Pintea; Silvia, Angela Ioan; Cornelia, Janin Stavarache; Aneta, Marina Maican; Popa Anton, George Oprina; Preoteasa, Viviana Livizache; Tache Criveanu, Ion Angel; Povestitorul, Nicolae Pomoje; Asistența tehnică, Coca Gheorghe și Ani Ștefănescu; Regia de studio, Ion Prodan; Regia muzicală, Nicolae Neagoe; Regia tehnică, inginer Andrei Sireteanu; Regia artistică, Titel Constantinescu.